Psst. Doamna, vine! Doamnă, ne spuneți și nouă logica de a dărâma un deceniu jumate de fabrică și să construim un bloc de 7 etaje, că nu avem parcări, nu avem coșuri de gunoi pe stradă, nu avem piste de biciclete, n-am rezolvat-o cu poluarea, nu avem unde să aruncăm deșeuri de construcție ale blocurilor care sunt deja în consolidați clădiri. De ce nu ridicați parcări? De ce nu puneți coșuri de gunoi pe stradă, care sunt mai ieftine? Vă rog, vă aștept. Mulțumim! Dar la traficul pietonal v-ați gândit? La nodul ăla de la Unirii v-ați gândit? La tramvaiul ăla care abia trece când merg mașinile pe 11 iunie v-ați gândit? Adică, nu știu, cred că avem alte probleme despre care nu ne-ați vorbit, nu știu, ați stat așa dispărută, v-ați pierdut în live-uri pe Facebook și întrebări pentru populație, dar n-am rezolvat nimic. Și mai am ceva de zis. Am fost susținătoarea dumneavoastră atunci când a fost taxa pe poluare, taxa oxigen, și am scris atâta mai catastiful despre cum logica dumneavoastră o să ajute orașul și că nu trebuie să mai fim atât de hater și că lumea nu era mulțumită cu orice aveați dumneavoastră de făcut. Dezamăgitor. Și mai mult decât atât, eu chiar vă apreciam și vreau să vă aduc la cunoștință că vă apreciam, pentru că bănuiesc că sunteți un pic neapreciată de restul oamenilor din București. Vă apreciam și că încurajați evenimentele outdoor, evenimentele exterioare în București. Dar acum să dărâmați fabrica, serios?